when you try to get high, to become something what you're not, but in a wish to become a part of big lights of the town. It's another story that happened 200 years ago, probably 2 or 3 generations before me, probably happened and still happening, sadly, because Cu acest spectacol e despre cum poți să-ți pierzi sufletul, alergând după cai verzi pe pereți, respectiv despre această familie care se mută de la țară la oraș, căutând luminile sclipitoare ale orașului. To keep the family, to keep kids, to keep soul. Unfortunately, that will not happen sometime, and that's the story about. Jucând personajul mamei în această familie, povestea mea era despre cum încercam să țin familia împreună și cum încercam să țin copiii în interiorul familiei, însă fiind o piesă destul de tragică, acest lucru la final nu s-a întâmplat. When I first read this text, I couldn't believe that all these things can happen, but it can. When I was really young, I read Perlbach trilogy, Land, Good Land and Sons, and it's the same thing in China, in Serbia, in Turkey, in Ukraine, everywhere is the same. Transition is very hard. Some of them are very successful in that way, some of them are not. And that is it. Thank you. Când am citit prima dată textul ăsta, mă gândeam că nu e așa ceva, nu e posibil, poate, acest subiect, dar mi-am dat seama că nu e o poveste de acum 200 de ani, e o poveste la o distanță de, poate, 2-3 generații, o poveste despre urbanizare și despre ce se întâmplă cu oamenii când pleacă dintr-un mediu într-altul. I have just a special thanks. Please let me to say. I want to thank to Mr. Jangi Laka. He introduced us to you. He is a wisdom set designer, and he had worked with the Peter Brook, Beckett, all tradition. You know, he knows everything, and thanks to him, we are here. I want to thank him. Am fost invitați la acest festival. Le mulțumesc prietenilor noștri sârbi. I thank you, friends from Serbia. Le cer scuze pentru inconveniențe, am comunicat destul de greu, nu știu, o să descoper ce s-a întâmplat. I apologize and I will investigate and see what happened with us. Ceea ce vreau să știți este că noi încurajăm diferențele și încurajăm apropierea dintre popoarele care sunt vecine. We encourage differences and we encourage friendship, especially in with neighboring countries. Pentru că suntem Babel, am invitat curzi din Turcia și musulmani din Kosovo. Because this is the Babel festival, we have previously invited Kurds from Turkey and Muslims from Kosovo. Și din Bosnia-Herzegovina am invitat sârbi. And Serbs from Bosnia. Noi am fost la festivalurile din Muntenegru și din Macedonia. We ourselves toured and went to festivals in Montenegro and. Deci, dacă putem să refacem punțile care s-au rupt, este extraordinar. If there's any chance of rebuilding the bridges that were lost between us, eu am o părere foarte bună despre teatrul sârb. I have a very good opinion about Serbian theater. ITEF-ul era unul dintre cele mai importante festivaluri din Europa. ITEF was one of the most important theater festivals in Europe. Și sunt convins că în foarte scurt timp aceste lucruri se vor pune în map ca o firească. And I am convinced that in a very short time things will fall back into place. În ce privește pe Hasan, vreau să spun că a fost o surpriză că a sosit, noi n-am știut.
As far as Hassan is concerned, it was such a pleasure to have you here. We didn't know you. De fapt, comunicarea noastră a fost cea mai disfuncțională cu această trupă, nu știu de ce. For some reason, the communication with the company was a bit. Dar vreau să vă spun că noi iubim oamenii de teatru, de asta îi și invităm. But they are true, genuine theater people. That's why we invite them. Și nu contează atât spectacole, cât contează ceea ce vom face în viitor. I think it's not the shows per se that matter, but what we set out to do in the future. Este cum vorbim despre cultura și arta noastră. How we speak about our art and our culture. Și trebuie să înțelegem că nu suntem singuri. We have to understand we are not alone. Dar în același timp suntem foarte puțini care afirmăm lucrurile acestea. But at the same time, it is very few amongst us that în vremuri politice dificile și în vremuri de război. Say the truth in difficult times, perhaps war times. Iar domnul Hasan nu trebuie să se simtă singur. Don't feel alone. Eu am lucrat și la Istanbul și la Ankara. I've worked both in Istanbul and Ankara. Am făcut pe Girls la Ankara și Romeo și Julieta la Istanbul. The Girls in Ankara and Romeo and Juliet in Istanbul that worked on these productions. Cunoaștem light designer, compozitor și regizor și dramaturgi. We know playwrights and light designers and directors from Unii au lucrat aici. Turkey. Some of them came here and worked. Și am avut și dramaturgie turcă în repertoriu. And we also had Turkish plays in our repertoire. Dar de curând cu ascensiunea islamului în Turcia cu Erdogan, but since the rise of Islam under Erdogan, practic au fost multe legături cu teatrul turc. we haven't had such. Către el însuși. We haven't had